vrea să vă arăt cum faceți un contur imaginilor pe care le realizați în Canva. Știu că multe dintre voi faceți singure imaginile, stickerele și tot așa. O să încep prin a crea un fișier nou în Canva. O să mergem pe o imagine în pixel de 1000 pe 1000 de pixeli pentru a ne asigura că este cât mai calitativ în momentul în care, că imaginea este cât mai calitativă în momentul în care o vom printa și tăia pe contur. Așa că creăm designul. Ok. De aici vom adăuga o imagine. Puteți să căutați o imagine pur și simplu în Canva, să spunem girl with glasses. Adăugăm imaginea. Adăugăm de 2 ori. Ok. Mărim imaginea cât vrem de mare. Acum, dacă am downloadat pur și simplu ca un PNG, am putea pur și simplu să trimitem acest și să fie tăiată pe contur. Să trimitem către Cricut sau către Suma, unde putem uploada imaginea și să fie tăiată fix pe contur. Însă, de preferat este să avem un oarece contur imaginilor atunci când facem stickere pentru a putea avea mai multă, pentru a nu... Ok, pentru a edita imaginea, mergem în Edit. Dacă vreți să și funcționeze mai repede. Ok. În stânga o să ni se deschidă mai multe opțiuni. Noi vom alege de la efecte opțiunea de Shadows. Iar aici avem Glow, Drop, în cazul în care vrem să facem umbră, dar noi vrem să facem un outline. Automat ni se alege în culoarea neagră, însă eu de preferat este să dai alb atunci când vrei să, de exemplu, să-i faci un contur die cut la imagine. Nu se observă, așa că o să fac un alt background la imagine. Alegem o altă culoare de background, să zicem galben. Iar acum veți vedea exact cât de gros este outline-ul, marginea. Pentru a o edita mai mult, putem să o mărim. Sau să o facem mai transparentă. Mie îmi place undeva la 24-25. Bineînțeles, puteți să editați de aici, tastați 25 de la până început. Ok. În cazul în care avem o imagine luată de pe internet, putem uploads. Hai să luăm imaginea aceasta. Această imagine are deja fundal. Pentru a-i putea face un outline doar imaginii din interior, vom scoate întâi fundalul, iar apoi o mărim câte vrem noi de mare și mergem iar în editare foto. De aici, iar în Shadows,
Alegem outline și după cum vedem, nu este făcut un outline complet, așa că o să mărim cât se poate de mult să acoperim cu totul. Schimbăm și culoarea. Iar acum diminuăm din intensitatea ei. Așa. Și avem un sticker cum trebuie, care poate fi folosit și pus în cricat. Mai încercăm și cu altă poză. Să spunem că avem pe Mini. Mini iar are imagine de fundal pe care o vom da jos în background remover. Cred că Canva și-a updatat oarecum software-ul și funcționează foarte bine acest background remover. Așa. Să zicem că vrem iar să-i facem un contur, însă de data asta am vrea să păstrăm cât se poate de mult culorile din imagine. Aici automat s-a dus pe negru, dar noi am vrea roz sau, să zic, imaginea, culoarea care este deja în imaginea noastră. Vom alege culori, iar în stânga vedeți aici că sunt culorile, regăsiți culorile care sunt în imaginile folosite de noi. Mergem pe culoarea roz, aici pe plus, iar de aici vom putea copia exact culoarea pe care ne dorim. Ne întoarcem în editare de imagine, Shadows, apăsăm pe culoarea aceasta negru și dăm copiere. Iar acum avem ca și culoare de contur roz. Este foarte simplu de înlocuit. Îi dăm copiere. Eu zic că ar arăta totuși mai bine cu un negru sau cu o culoare niscaiva mai închisă și un pic mai subțire. De reținut că în cazul în care facem stickere die-cut, adică se taie total stickerul de jur împrejur, iar apoi marginea aceasta subțire este ok dacă este o culoare deschisă la culoare sau mai închisă, adică aceasta poate dispărea. Dacă vrem să avem un contur ca aici, de exemplu, pentru a face imaginea împreună, atunci este mai ok să fie pe alb. Dacă avem o imagine totală cu aceeași culoare, să alegem funduița aceasta, îi dăm jos fundalul și de aici copiem culoarea. Ok. Mergem în editare de imagine, Shadows, Outline și înlocuim culoarea cu culoarea care există deja pe margine și așa avem, nu este o mare diferență între culoarea din margine deja existentă și culoarea pe care vrem să o folosim. Vă mulțumesc și ne vedem la videoclipul următor.